Aici în Clubul Kremlin, miezul din Bacău este aici. Astă seară pentru noi, Kremlin e Ibiza 2! Avem un concert surpriză, nu vi l-am anunțat, pentru că... Cine? Mai tare! Yes! Bine! Ești unde ar trebui să fii. Ești exact unde ar trebui să fii. No, dar nu motiv să te superi. Mulțumesc foarte mult. La revedere! Daniel Bucurani a spus că sunt pedepsit. Facem party.ro cu muzica pe care o să mixez eu. Mai țineți minte când beam rom cu cola? Mai țineți minte când beam Bloody Mary? Sau mai atât? Astăzi am ajuns reci. Bem GMB! E foarte mișto și e foarte târziu și văd că nimeni nu vrea să plece acasă. E frumos la Bacău. Mulțumesc mult de tot! A fost yes.